Bună, dragi copii! Este ora 10, asta înseamnă că este timpul pentru lectură. Am pregătit astăzi pentru voi o poveste tare frumoasă și interesantă, care sunt convinsă că o să vă placă. Povestea se numește Ridichia uriașă. Haideți să o ascultăm! Într-un sat frumos și bogat, într-o căsuță cochetă, cu o grădină mică de zarzavaturi, trăia un țăran bătrân împreună cu băbuța lui, cu o nepoțică, un cățel și o pisică. Odată, bătrânul a semănat în grădină legume, printre care și ridichi. Într-o dimineață, pe când s-a dus în grădina de zarzavat, a băgat de seamă că una dintre ridichi a crescut foarte mare, roșioară și frumoasă. Pe zi ce trecea, ridichia era tot mai mare și mai mare, astfel încât bătrânul într-o zi a gândit: din ridichia aceasta vom mânca cu toții o săptămână. S-a apropiat de ea și a început să tragă. Dar ridichia stătea înfiptă în pământ. Nici măcar nu voia să se clintească. Moșneagul s-a gândit îndată că ar avea nevoie de ajutor, așa că a chemat-o numai decât pe băbuță. Baba a sosit, l-a prins pe moș de mijloc, moșul a prins frunzele ridichii și au început să tragă împreună cu putere. Dar ridichia nici măcar nu s-a mișcat din loc. Deodată, baba și-a adus aminte de nepoțică, așa că a chemat-o numai decât. Fetița a sosit iute și s-a apucat de mijlocul babei, baba de moș și moșul de frunzele ridichii, și au început cu toții a trage cu nădejde. Dar uriașa, nici de data aceasta, nu s-a mișcat de la locul ei. Deodată fetiței i-a venit în minte prietenul cățelușului, așa că l-a chemat numai decât pe cățelușul cel jucăuș și neastâmpărat. Acesta a venit iute, dorind să fie de ajutor, că doar era parte din familie. Cu toate acestea, chiar dacă acum se strânseseră mai mulți, ei tot nu au reușit să scoată ridichia din pământ. În curte nu mai era decât pisica, așa că au chemat-o și pe ea. Pisica a lăsat joaca și s-a dus repede în grădină să-i ajute, că doar făcea parte din familie. Nici de data aceasta, ridichia nu s-a clintit din loc. Atunci pisicuța și-a amintit că un șoricel își făcuse căsuță în peretele casei, așa că l-a strigat și pe el și l-a rugat să le vină în ajutor. Șoricel mititel, știu că te-am alergat de atâtea ori, dar acum avem nevoie de ajutorul tău. Acesta s-a gândit bine, apoi a venit și el în grădină. S-a prins de coada pisicii, pisica s-a prins de coada câinelui, câinele s-a prins de mijlocul fetiței, fetița de babă, baba de moș și moșul de frunzele ridichii și au tras cu toții cu nădejde. Abia atunci, ridichia a început să se miște și până la urmă, împreună i-au venit de hac. S-au bucurat cu toții că au reușit să scoată ridichia din pământ și pentru că au muncit împreună, au mâncat împreună ridichia și au petrecut. Ei bine, sper că v-a plăcut povestea de astăzi. Ne vom revedea în zilele următoare cu alte povești frumoase în cadrul lecturii de 10. Până atunci însă vreau să vă rog să fiți atenți, să vă concentrați și să vă gândiți la sarcinile trimise de noi și dacă aveți ocazia să și rezolvați câteva dintre ele, poate vă și fotografiați în timpul activităților și ne împărtășiți și nouă frumoasele fotografii. Vă pup, dragii mei!